chiar foarte frumoasă. Vezi o pupilă îndreptată spre cioc. La ora actuală am 43 de ani de convilie, cu toată lumea glumesc o viață de om. Și ai zis un lucru, când prezentam porumbei, Da. până în urmă cu 17-18 ani, cam așa, cred, de la concursurile de peste 500 de kilometri, seara trebuia să mergi la asociație și trebuia să prezinți porumbei. Știu că veneam de la Gros, 50 de kilometri, Da. și Da. veneai cu porumbei Și comisia analiza, se uita dacă au la fost la ora concurs 10, sau nu. 11, nu mai știu oricum. Când se termina, dacă Da. ziua de concurs era la ora 10, la ora 11 ne întâlneam toți la asociație. Exact, deci asta înseamnă prezentarea porumbei. Da. Multe salutări, dragi prieteni! Din nou în crescătoria de reproducție, dacă un motiv special a venit în vizită la noi bunul meu prieten Mircea Stan de la Timișoara. Chiar Moldova Nouă. Mai nou, da, vreau să fac istoricul, da. Cunoscut din tandemul Ilie plus Stan. Stan plus Ilie. Stan plus Ilie. Și acum la Moldova Ilie plus Stan. Așa. Așa e. Da. Mircea Stan plus Marian Ilie, de fapt, tandemul, ca să fim mai expliciți. Pe Mircea îl cunosc de foarte, foarte mulți ani, o să povestim un pic și de cum am organizat noi prima noastră vizită. Constanța. De prima noastră vizire. Mircea, bine ai venit la noi. Îți povesteam înainte să începem video exact câteva chestii pe care le putem lega așa între ele acum și pe video. Noua crescătorie a noastră de reproducție. Opinia mea personală, aveam porumbei acasă într-o crescătorie care nu funcționa cum trebuie. Și dacă nu funcționează bine crescătoria de reproducție, nici puii nu scoți la potențial. Bine v-am găsit și vreau să spun o chestie. E total diferită față de crescătorie și ce îmi place, că ai făcut o chestie foarte inteligentă punând acest plastic, tot timpul vei avea căldură în crescătorie, nu va fi rece. Deci noi, multă lume ziceau cum au câștigat Stan și Ilie din pod. Acum tu ai văzut crescătoria noastră. Dar fiind în pod și având sticle pe casă, era foarte caldă. Și tot timpul păsările erau ok. Deci asta este, consider, câștigul fantastic al crescătoriei de Așa era, cred că e și acum, la doctorul Sabo, la Harghita. Da. Eu când am fost la el să iau un interviu cu mulți ani în urmă, nu puteai sta în podă cât de cald era, foarte cald. Da. Și el un zburător bun. Foarte bun. Cu rezultate. Am zis să-ți arăt câțiva porumbei dacă ai venit pe la noi. Uite, de asta m-a întrebat. Da, femela. Mai înainte. Este o femelă de Stichenbau la bef 100%, din 2 porumbei la bef. Tatăl ei e și bunicul Unica, și tata masculilor. Și mai este o femelă Cati, în care au zburat porumbei bine și la Sabo Gaze. Eu am adus-o de la el destul de vârstă și am făcut împreună. Mai am o soră din ea, care, culmea, fie atent, mie nu mi-a dat nimic, sora ei. Asta mi-a dat-o pe 102 pe perla neagră, ți-o arăt imediat. Dar din sora ei, cu un mascul albastru cu pană albă, o să-l vedem imediat de la chip, i-am dat lui Claudiu Lumilian și la el pe Facebook le zice ucigașii negri extraordinare au zburat. Au dus premii la Gold și la maraton. Deci totuși sângele bun iese undeva la iveală. Deci dacă n-ai ști că este Stichenbau sau dacă n-ai să ai expresia aceasta capului, pasărea care este inconfundabilă, corpul este clar un porumbel de nota 10. Deci Stichenbau de obicei, eu am crescut și am copilărit cu ei, este puțin mai sec. Da. Această femelă are o musculatură extraordinară. Deci masa musculară se poate vedea, este peste stern. Deci este puțin aparte. Așa că tu mai ții minte masculul Enis, care l-am adus de la el, fiul din Montauban, era făcut cu devos. De acolo vine. De acolo. Și ăla l-am luat dintr-o greșeală, eu am mai tot povestit. De acolo vine. Că moșul mi l-a dat dintr-o greșeală. Știu atunci povestea, Și da. după aia erau banii dați la nevasta. Și n-a mai schimbat, da. De la Dumnezeu ți-a pus mâna în cap. Ai avut noroc, asta e adevărul. Că așa zic și eu, că Dumnezeu vrea. regret că n-am scos 20-30 de pui din el să-i... Deci femeia aceasta, dacă, deci cum să spun, dacă cineva care cunoaște o ia în mână, o să-ți spună, într-adevăr, superbă. Cum spun eu, pasăre de nota 10. Nu poți să-i dai un defect păsării acestea. Ți-o arăt pe fiica ei imediat. Asta e tot de la moșu. Ultima dată când am fost la el, Dumnezeu să-l odihnească. Să-l odihnească Dumnezeu. Că este din Barcelona 2, sora mamei femelei care a câștigat 2 internațional Barcelona 2012, care a fost jumate de la el.
Dacă tot am început cu porumbei ăștia. Da. Sunt niște porumbei speciali. Și uite, deci am văzut mulți porumbei aici. Și am spus, sunt 2-3 femele de mare excepție. Dar calitatea femelei acestea constă în ușurință. Deci în momentul când o ai în mână, consider că ai luat un pui sau nu ai luat nimic în mână. Tot timpul am încercat să le explic la mulți prieteni. Nu întâmplător și Spot a câștigat de 2 ori România. Avea forță și era ușor. Deci sunt porumbei foarte, foarte rari, porumbei aceia care când iei în mână parcă n-ai nimic. Aceasta este, da, deloc n-are balans. Este de o ușurință fantastică femeia, chiar fantastică. Și braț bun, și aripă perfectă, se poate vedea o aripă exact cum trebuie. Cealaltă e mai puternică pe corp, dar dacă ar fi să fac un ansamblu, oricând eu aș cere femeia aceasta în locul celelalte, cu toate că este foarte bună în mână și cealaltă pe corp. Dar aceasta are calitatea asta ușoară și îndeplinește toate calitățile. N-ai ce să mai comentezi. La așa o pasăre nu poți să spui nimica. Aceeași chestie. Parcă aș fi surori sau e mama ei, nu? Nu. Parcă ar fi surori. Tot așa, o ușurință fantastică, fantastică. Parcă nu, cum să zic, parcă ai vrea să o pui în coș, e pregătită de coș. Calitatea musculară e sus și ea, când o iei în mână, parcă n-ai nimica. Deci cu așa păsă se poate câștiga. Perla neagră. Este fică din 0,50. Da, din aceea cu musculatura puternică, da. Da, din, nu aici, mai încolo, 0,50. Da. Are 3 maratoane în 2021. Da. Locul 15 național Berlin. Cu azi maraton și așa mai departe, dar am decis să o retrag la reproducție. Și are și Berlinul clasat la un an, în 2020, că e din 2019. Da. Doar că a venit, ar fi clasat, pardon, scuze-mă, doar că a venit, nu mai știu, duminică sau luni, am angajat 2020 5 porumbei și am avut 3 în prima zi. 3. Și după aia am scos 6. Da. Și a venit 6, au întors 4 din 5. Ar fi clasat, dar ar fi clasat pe cei din spate, unde merg mai greu porumbei. Până că aici iasă ceva ce trebuie. Da. Puternic și asta. Și vezi aceeași aripă, vezi, au tipul ăla de aripă lungă și totuși bine croită. Pentru că mulți au aripa lungă, dar e dreaptă, asta e și bine croită. Vezi ce spun? Mircea, să facem un pic de istoria ta, dacă tot suntem aici. Când ai început să concurezi porumbei? Tata a început în 1973, dar eu am luat-o practic pe lângă el, nu erau ceasuri, erau vremurile alea când mergea cu bicicleta la cineva în ceas și asta rămâne amintirea mea de copil și n-a vrut să-i pună clema. Și când m-am dus la asociație, omul ăla n-avea porumbel sosit la ora care tata avea ăsta. Și atunci m-am ambiționat, am fost, n-am să uit până mor în Ungaria, am văzut atunci primii porumbei de Ludu, că tot se povestește, a fost locul 2 și locul 3, că era Spartachia, de așa era atunci, 10.500 de kilometri zburați și 11.000, era o femelă de Stichelbaut, că de-aia rămân amintirea mea, un ungur, cu 13.000 de kilometri în 2 ani. Așa se făcea atunci expozițiile. Și atunci am prins dragostea aceea de porumbei. Și în 81 am fost membru cu acte în regulă. Deci, practic, la ora actuală am 43 de ani de colmofilie, cu toată lumea glumesc o viață de om. Cam așa, să știi. Cam asta este. După aceea am început în 86, Dumnezeu așa a vrut și am scos deja locul 10 în România la general. Dar era generalul acela care, noi le spuneam atunci fonduri, se juca Schwerin, Magdeburg, Leipzig, Teplice și noi le spuneam fonduri. Și trebuia 4 etape de demifond care se jucau cu utii 461 de kilometri, acelea erau demifonduri. Și mai aveam 2 etape, cum spuneam noi, de scurte, undeva un Budapesta și undeva un Kecskemét, undeva înainte. Atunci cu 10 etape, doar atunci în momentul acela aveai porumbel la general. Și atunci am scos locul 10, Dumnezeu să-l ierte, de Jica m-a impulsionat să introduc porumbelul și nici în ziua de azi nu știu dacă s-a urcat în mașină sau nu rămâne amintirea vieții că am trimis un copil și de la Rad l-au îmbarcat sau nu l-au îmbarcat, știți cum era pe vorba românească, era sau nu era, să-l ierte Dumnezeu. Și după aceea am început să facem rezultate. Am ajuns la Timiș, am fost locul 1 la viteză, la demifon, la general, Marian fiind locul 1 la Caraș. Marian fiind student, a ajuns acolo
la mine să fac, era atunci cu Politecul ăsta, să fac un sondaj de opinie și când a văzut porumbei, aveam chiar femela în mână, aveam o femelă deosebită, sora lui Spot, care a fost locul 13 palmares, că nu era decât palmares maraton România. Și când a văzut o mână și a rămas uimit și a zis, dacă toți porumbei arată așa, zice, e clar că de aceea câștigăm. Dar nu, era o femelă de mare excepție. Noi seara când prezentau porumbeii, ea era ca mingea. Aveam un coleg, Zuba, și acum concurează, zice, mă, eu nu pot să cred că femeia asta a fost în coș. Dar avea o refacere extraordinară, adică nu era ca și acum. Acum lucrăm la refacere, venim, îi așteptăm. Atunci ce aveam? Eu știu chestii, aveam un electrolit din acela ordinar, ca să nu zic altfel. Da. Cine avea? Un pic să fac o paranteză, că noi avem foarte mulți follower tineri care nu înțeleg tot ce spui tu, că n-au prins vremurile alea. Și ai zis un lucru, când prezentam porumbei, da. Până în urmă cu 17-18 ani, cam așa cred, de la concursurile de peste 500 de kilometri, seara trebuia să mergi la asociație și să prezinți primii 2 porumbei. Ca și... Era când prezentai toți, mergeam cu 5 în ladă, toți 5 care intrau în prima zi, trebuia să-i prezint. Da, eu am prins cu 2, eu am prins cu toți. Da, deci cât era, da. 2000. Și trebuia să prezinți porumbei. Știu că veneam de la Groș, 50 de kilometri. Da. Și veneai cu porumbei. Și comisia analiza, se uita dacă au fost la concurs. La ora 10, 11, nu mai știu oricum. Când se termina, dacă ziua de concurs era la ora 10, la ora 11 ne întâlneam toți la asociație. Exact. Deci asta înseamnă prezentarea porumbeilor. Da. Ca să înțeleagă. Să înțeleagă și cei mai tineri, și cei mai noi, și cei din alte țări care ne urmăresc. Era un sistem de siguranță care se aplica la anii respectivi. Da. Inclusiv când am jucat Atena, a trebuit să prezinți porumbelul, pana porumbelului care era ștampilată, ce mi-a plăcut enorm de mult concursul acela internațional. Au venit ungurii la noi, la Timișoara, unul stătea, punea ștampila și unul și îl punea mașină. Nu mai exista discuții, povești, că a fost porumbelul, mașina asta am fost urcat. Am avut o Atena foarte grea. Am avut 486 de porumbei barcați pe România, s-au întors 48 de toți, în 2 săptămâni, în 14 zile. Știi că ne întoarcem la Atena? Nu știu, chiar nu știu. Acum să duc sudul de la Prahova până la Vâlcea, Argeș și Mod Sigur, nu știu exact, Gorj Mehedinți. Și au plan de zbor lângă Atena, cei drept. Da. Eu chiar am întrebat de ce măcar să denumească Atena până la urmă, că tot nu lansez din oraș naționalul. Noi ca români acum, nu neapărat. Noi își vestul într-o zi să facem un derby la Atena cu toată țara. Atunci reeditarea asta a fost în 2004. 2004. 20 de ani. Și de acolo am început să facem 20 de ani, am putea face să vedem, să facem totuși o legătură. Și având femeia de la Atena, am avut o femelă matură, că așa era atunci, de la profesorul Costea Meselier, pe care tu îl cunoști foarte bine, și a jucat 2 etape în Germania, Regensburg și nu mai știu cum era atunci, că nu vreau să mint, Bamberg sau ce mai era, și am venit cu ea la Atena. Și așa e și locul 5 maraton național România, cu cele 3 etape. Și ulterior, anul viitor, că așa ne-am cunoscut noi doi, n-am putut să zburăm afară și am zis unde mergem, la Constanța. Și eu, un tip foarte ambițios și foarte încăpățânat, am vrut să le arăt tuturor cum porumbel poate să vină din 3 locații, din Germania, de la Atena din Grecia și de la Constanța. Și la Constanța, amintirea de la Constanța. Povestește eu tu să nu povestesc la Constanța cum am organizat, ce am făcut. S-a întâmplat o chestie, cum să vă zic, ceva deosebită, că toată lumea spera, adică visam că o să facem o etapă bună. Dar ce nu știam noi atunci, că porumbeii noștri nu vin peste munte dacă nu sunt antrenați peste munte. Noi am mers atunci, mi se pare, până la Călăraș, nu vreau să mint, și Aradu, fiind mai siguri, au zburat numai Sibiu. Și au zis că nu e suficient. Și în momentul când am ajuns la Constanța, n-am să uit asta până mor, din 2000 de porumbei și ceva ce au avut Aradu, s-au întors într-o lună, mi se pare, nu vreau să mint, 40-50 de porumbei. Deci vieții oameni s-au făcut praf. Noi, Timișu, zburând, totuși încolo spre zona aia, s-au mai redresat din porumbei. Noi am băgat atunci 18 porumbei și am avut 1. Deci asta rămâne amintirea vieții mele. Deci n-am mai avut etapă. Și am mai avut încă o etapă foarte grea, Dumnezeu le ierte, pe Bacoș. Poate ai auzit de aia, Șverii acela care eu zic că n-a mai existat un Șverii mai puternic, nu când ăsta, când au venit în 2 zile, de s-a lansat sâmbătă. Sâmbătă seara, niciun porumbel, duminica la ora 7 a venit,
că atunci era Stan Mircea, la Stan Mircea un porumbel și la 7.30 și la 8, la 19.30, la 20 a avut Bacoș. 3 porumbei pe toată zona de vest în 2 zile. Deci astea sunt amintirile vieții. După aceea a urmat Șverinul acela din 2015 când ne-a pus iarăși puțin, ne-a liniștit și am avut etape... Da, mereu avem în vest. Da, avem etape grele. Eu spun la toată lumea, cel puțin în vestul țării, nu există an să n-ai o etapă jale. Ba greșesc organizatorii, ba greșește vremea. Vremea e contra noastră, nu neapărat. Cred că și la Constanța, eu eram cel puțin tânăr atunci, lipsit de experiență, nici n-avea atâta mijloace de informare ca și astăzi. Vremea nu ne-a ajutat. Probabil că dacă ne-ar fi ajutat și vremea și avem mai multă experiență, poate era un pic mai bine. Dar oricum o rută dificilă. Nu așa l-am cunoscut pe Mircea. După care am schimbat porumbei. Sunt ceva ani din 2006. Da. Timpul trece repede. Da. De ce Moldova Nouă? Pentru că tot timpul mi-am dorit... Altfel, din capitala culturală Timișoara la Moldova Nouă, da. Te duci la Moldova Nouă. Tot timpul mi-am dorit din suflet să pot să am o bătrânețe liniștită. Pentru mine bătrânețe liniștită înseamnă ce? Mi-am tras un coteț modest, mi-am luat o bandă care recunosc în Leneș și numai ca să nu mai mă chinui ca să fac curățenie, recunosc, și vreau ca să fac un sport de plăcere, adică nu mai vreau să fac neapărat în forță. Acum tu știi prea bine și toți care vin la mine și văd câte, eu știu, 50-100 de cupe, zic stai liniștit că asta este o mică parte din ce, într-un an am luat cu Marian 42 de cupe. 42 de cupe numai într-un an. Am avut Femela, care a fost pentru noi Dumnezeu, Femela aceea ne-a dus 16 cupe, din care 8 de locul întâi. Ca să mă înțelegi, la toate categoriile, viteză, de bifon, la toate. Deci cupele pentru noi nu mai sunt chiar, cum să zic, ca și pentru unul care își dorește o cupă. Exact. Dar în schimb îmi doresc, dacă pot, să fiu acolo cu băieții, să fie vremurile acelea care totdeauna am spus și în toate comentariile ai văzut. Îmi doresc prietenia aceea care nu mai există, din păcate. Toată lumea de când, asta e viața, a intervenit acum banul, vrea să facă un porumbel să-l vândă. Noi am avut ocazia, că asta este, am primit 7.000 de euro pe spot. Și a zis Marian, Mircea ne schimbă soarta vieții, nu. Atunci nu-l vinde. Corect. Mă înțelegi? Da. Deci toată lumea își dorește să facă un porumbel pentru a-l vinde. Și de aia toată stima am pentru campionii Cișverche, că în viața lor n-a vândut olimpicii. Toată stima am pentru oamenii care au păsări bune și nu banul valorează mai mult ca și animalul. Exact. Sau o cupă, că și greșeala asta am făcut-o. Marian e puțin mai ponderat ca mine, eu sunt un tip mai impulsiv, tu mă cunoști mai bine. Am făcut o greșeală a vieții noastre și acum regretăm. Am avut femeie la locul 3, palmares Maraton România în 2018, fiica lui Spot. Și în loc să facem tată cu fiică, noi am mai băgat un an să mai facem nu știu ce. Nu mă întreba că nu știu. Și am greșit. De aia zic la toți începătorii, mare grijă. Nu o cupă valorează mai mult decât un animal. Mai cunosc pe unul care mai cunosc două locuri, corect. Am zis că sparge tot, da. Asta e viața, da. Bun, și de ce Moldova Nouă totuși? Că liniște te avea și la Timișoara. Pentru că am și pasiunea asta cu pescuitul. Deci, cum să spun, eu când mă duc, așa mă vezi într-un tip agitat, nervos, dacă mai vedeam barca, îi spune, nu e Mircea. Deci eu acolo, efectiv, înlemnesc. Sunt în lumea mea, mă înțelegi? Mai ales când cântă păsările, roasca sau cei pe lângă mine. Mie îmi place să stau acolo la pescuit și dacă nu prind un pește, dar mă duc să mă simt eu bine. Trebuie să vin și eu odată să văd, poate mă prind de chestia asta. Îți spun că acum e frumos. când mi-ai cu păsările, cu liniștea. Da. Da, e liniște sufletească, mai înainte de toate. Și acum, situația care este, sincer să fiu, aici eu știu că nu sunt într-o zonă facilă, pentru că mă uit, uite cum te uiți aici la clădirea din dreapta ta, eu mă uit la munte. Eu sunt conștient de lucrul acesta, dar nu contează. Și uite, am început să am 2-3 prieteni lângă mine care simt că, cum să zic, sunt aproape și asta pe mine mă mulțumește. Crede-mă, eu eram la Timișoara și au venit băieții și m-au ajutat, mi-au făcut crescătoria. Cum să zic, toată viața mea o să am un respect față de firma Căltici și de băieții frații Ciorma, care m-au ajutat enorm în chestiile acestea. Și pentru mine asta e mai mult, cum să zic, prietenia ca și, știu eu, valoarea unui porumbel sau unui ban. Exact. Deci, hai să ne uităm un pic și la porumbei, dacă tot ai. Deci un porumbel, cum puțin porumbei sunt, chiar și în cotețul tău. Un braț de fier, o aripă extraordinară și un corp. Eu am luat de la el o serie de pui cu totul. Superb. Deci ăsta este un porumbel superb, ceva care nu toată ziua te întâlnești în mână. Și așa era bună în vereche dacă se făceau cu femeia Marius, cum s-a dus el la ea. Aripă foarte bună, foarte bună. Deci dacă nu știi, spui că e mascul la aripa ce o are,
Dacă nu știi despre ce vorbești, spui că e mascul. Și un ster foarte lung și foarte bună. Să-mi zici ce zici de asta. Uite, mai are două pene de alt schimbat. tip de păsări. Sunt altfel de păsări față de păsările noastre. Asta este în tiparul lui Gutu. Nu? Nu al doilea, lui Gutu ăla bun. Da? Da. Și degajă forță Aveam, acum le caut. și aripă nu bună, foarte bună aripa. Am Aripa e niște femele. extraordinară. Aripa e extraordinară. Poți să spui că nu toată ziua te întâlnești cu așa aripi. Foarte bine aerisită. Brațul nu poți să cer la el, că se vede, e un tardiv mare, două pene de schimbat. Nu poți să-i cer să aibă brațul ăla de zburător, dar corpul e foarte bun și arip. Chiar aici, în crescătoria lui Marius, poți să vezi niște păsări care nu le vezi oriunde. De aceea, cu plăcere, totdeauna, când ajung la Oradea, vin să vizitez crescătoria. Uite, asta am rustorat. Mai am vreo două. Asta e și grozavă. Mă duc să mai prind una. Tot de la el. Da, sunt altceva. E total, un pachet de mușchi, da. Degajă forța, ripune, toate, cum să zic, dacă nu știi și nu pricepi, zici, bă, fratele meu, e un mascul. Dar nu, e o femelă cu un corp de mascul care eu tot timpul zic, acolo Aia se care poate ți-a plăcut câștiga. guta de mai înainte, că mi-ai Da. zis, bă, ce faină e asta, și așa, de la Iuri de Blanc. Da. E din aceeași familie de porumbei, că Iuri cu familia lui zboară. Asta e fiică de nunul național Briv. De Mai are o pană, se vede. Păi cam toți sunt așa. Da. E o tardivuță frumoasă, rău. Ia uite. Tot de acolo. Da, se vede același calapod, aceleași păsări. Poate puțin mai fieravuța asta, ca și Era un cealaltă. pic așa aia, da. Da, dar calitatea este. Și uite, vezi, degeaba. Tot timpul, asta a fost și când m-am dus la Hermes, Dumnezeu să-l ierte, când mi-a arătat femeia cu locul 2, locul 4, locul Barcelona, așa era pe pană, la toți le-am zis. Dom'le, da, bă, să aibă pană dacă vrei să câștige. O pană care e bine aerisită, totdeauna câștigă. O pană care e grea, vine, dar nu poate să câștige. Da, are o finețe în ea, e altceva. Și ce au la în construcție în spate, porumbei. Noi n-aș ști să spun că Eric are 75 de ani el. Ce zic? Dar din păcate i-or fura porumbei. Am auzit. Da. Eu am fost, l-am cunoscut pe Iuri de Blanc. Am văzut niște porumbei la el, cum rar mi-a fost dat să văd. La modul sincer. Porumbei de 100-900, rar. Ne-a așteptat cu 12 porumbei când a fost de el prima dată. Da. Vorbi cu Herbots, că nu prea ne mai primesc ăștia așa ușor. Păi după câte se întâmplă, nu e rușine. Nu, Și trebuie să ne fie am rușine vorbit să cu recunoaștem. Herbots și m-am dus, dar e un tip super simpatic, e un prieten între mele. Și ne-am așteptat cu vreo 12 porumbei. Incredibil. Deci, bombe, Te cred. bombe. Povestind, am mai fost la el și mi-a povestit că și-a făcut toți porumbei pe un singur porumbel, pe Julien. Și s-a lăsat de porumbei prin 2010, dacă nu mă înșel. N-a mai zburat, dar l-a ținut pe Julien, că a luat nu știu ce loc bun cu el. Și o femeie așa. Și prin 2013 sau 2014, zic, mă preapuc. Și Julien e 100% Eric Vermander. S-a dus înapoi la Eric, i-a dat la vreo două femele. În următorul an, deja de la un an, grupa mare. Și a venit Eric la el, i-a mai adus două femele, s-a rezis de unde să ia două femele, să-l faci pe ăsta cu astea 4 femele. Dacă în 5 ani nu ești în top, să te lași de porumbei, că înseamnă că nu sunt pentru tine, zice, dacă cu ăștia nu faci. Bun, aici e altceva. Vezi? Astea sunt păsări care normal trebuie să lovească locul întâi. Dar ce spun eu, cum mi-ai arătat înainte, le aduc până, știu eu, dacă ai jucat 3 Berlinuri, 3 Berlin sau 3 Berlinuri, 3 Berlinuri duc. Asta e o pasăre pentru mine care poate să câștige locul întâi la 900, la 1000 de kilometri. Așa arată. Dar faptul la Berlin nici nu ai cât ai. 950. 950. Poate să joace liniștit. Se poate vedea, ochiul este fantastic. Totdeauna la porumbei care au pene albe, nu există să nu aibă un ochi bun. Orică este roșu, orică este alb, este un ochi, cum zicem noi, ochi alb, dar bine granulat și foarte frumos. Frumos porumbelul.
Uite, îți mai arată unul care mi-e simpatic mie. Ai și altceva. Ai și altceva. Aici are un penaș ca de mătase, eu așa le spun la porumbei ăștia, îți fuge din mână. Un penaș foarte, foarte bun. Ăsta este fiul din Lagherta, da. de albastră aia micuță, Da. și cu Golden Glory. Și e frate cu Bordeaux, la Bordeaux 139. Perfect, Și cu femeia cu locul 1 la Dresda. perfect. A fost un tardiv. Da, nu întâmplător. A l-am, făcut femeia la locul la Dresda. L-am lăsat, frate bun cu el. Da. L-am lăsat crescătoria de reproducție anul trecut, s-a luat la întâmplare cu o femelă, o fică din femela de Eben din față, ți-am arătat-o. Da. Și ce să vezi, 2 din 2 la finală, la 500 și de kilometri, la Vaț în Ungaria, la finală grea, 1030 de metri, 1000 de metri pe minut. Nu-i de mirare. Calitate Da, extraordinară. l-am adus și pe ăla din Germania, că am văzut-o pe sora lui că a zburat, ăsta am văzut care e produs. Și ani de zile eu E o familie am pe care poți să-ți faci, Da. să te împânzești în toate părțile. ani de zile n-am fost atent la aspectul ăsta. Când ai un porumbel din care să mișcă, Asta e o femeie tare drăguță, nu știu ce e în spate, dar e frumoasă, ceva de știi. Hai că ți-o arăt imediat, știi că da. Da. Ia uite, ăsta e tata celui care are Marian în cușcă, 240 mi se pare. La ce îmi place, gutul ăla mai închis. Așa e pe culoarea lui, da. Da. De mic era flebețea mea. De ce? Pentru că toți erau, că erai tineri când ai trimis, dar el era cumva plecat mult mai bine ca restul. 240, da. El e fiu Da. de Marathon King. Da. Nu-i de mirare dacă... La Marian e o combinație interesantă. El e făcut cu albastra aia de la Cosmin Olteanu, ți-am arătat-o albastra. Știu, am văzut și pedigriul, mi-a trimis. Zburată. Da. Aia zburată, da. Da, da. E bună combinația, știi de ce? Că l-ai mai ajutat un pic aici, e mult mai bine jos, știi? Și prin ea, tu o și pui exact cum, știi, cum de multe ori cum dorim, adică să compenseze, știi, de la ripă, la braț, la corp. Uite, și ăsta e tot un Chip. chip. Ăștia sunt toți fii din campion național din olimpici. Dar asta pe ce este? Uite ce musculatură. Mama lui, Red Pearl, a fost locul 3 azi maraton 2014, locul 5 național azi maraton femele 2015 și este mama locului 1 internațional Bordeaux 2018. Ce să... Și după frate este, după tată, e frate cu porumbelul chip olimpic la Bruxelles. Superb, superb. Într-adevăr, un porumbel care, cum să zic, are tot ce trebuie. Ăsta e frate cu Lagherta și pe ăsta l-am adus înapoi, l-am dat la unul pe pui. Are ușurință. Nu are calitate, are ușurință, dar nu a ieșit chiar ca și mai bună, da, ca și ea. Sunt câțiva porumbei de mare excepție. Ca în orice crescătorie, eu aș vrea ca să ajung, asta a fost visul meu, crede-mă, să fac 7 perechi de matcă, am 10, sunt mulți, dar aș vrea să ajung la 7 perechi. Deci fii atent, am fost la Eben, Da. la Falco, când a fost prima dată la el în 2000, n-aș vrea să vorbesc prostii, în 2018. În 2018. Are 6 perechi la reproducție, unchiul are 3. Din 6 perechi, care înseamnă 12 porumbei, Da. ne-a arătat 4 sau 5 porumbei crescători de reproducție așa mică. Vezi cât e? Da. Așa, extrem de mic, uite, da. După 4 sau 5 porumbei am zis mulțumesc că eu e sănătate. În viața mea n-am văzut 1 și 1 și 1 și 1. Pe mine nu mă miră rezultatele lui de acum. Da, Atunci era un necunoscut. da. Nu era un Dar, animal. vis. Dragii noștri, sper că v-a plăcut dialogul, ca să zic așa, cu Mircea. Sper că v-au plăcut un pic și porumbeii pe care el i-a văzut și vedeți voi prin intermediul videoului. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, puteți să o faceți foarte simplu și așteptăm opinia voastră în comentarii despre porumbeii pe care ați văzut, despre videourile pe care le facem și mai ales despre ce ați vrea să mai vedeți în videourile noastre. Multe salutări de aici de la Oradea și Mircea, mult succes mai departe și cu porumbei și cu pescuitul. Un an și bun fie la că toată vin să vă plimbi o aștept dată cu cu drag. barca Te aștept într-o cu zonă drag. de liniște, așa. Da, o să vezi caii de pe ăsta, caii sălbatici de pe Chiar vin, deci de fii pe atent. ăsta. Foarte multe. Multe salutări. Sănătate la toată lumea, Doamne ajută!